Bună ziua, vlog! Astăzi plecăm spre Tasos. Suntem la baza din Vaslui. La baza nord, îl așteptăm pe Vlăduț și ne vom lua zborul. Plecăm într-o duminică la câte ceasul? 3? La ora aproape 3. Și o să vă spunem cum e drumul și cât o să durează până ajungem. Avem aici Paula. Băieții. Și suntem pregătiți. Și am revenit 14 ore mai târziu, am ajuns în Chiramoti, în port. Așteptăm să luăm bacul să mergem în Tasos. Coada e micuță și prietenii mei se ceartă să vadă dacă e bacul acum la 6 fix sau la 8 și un sfert. Revenim din Tasos. Bye! Gata, dragilor, am plecat cu bacul. Mergem spre Tasos. Este ora 6 dimineața, iar în 30 minute vom ajunge. Sunt aici cu prietenii mei. Salutați vlogul! Salut! Salut, salut! Dați subscribe și like! Că altfel nu mai postăm! Am ajuns pe prima plajă, Marble Beach. E foarte micuță, dar se vede foarte. Aici colțul ăsta este turcoaz, iar pe jos sunt niște pietricele albe. Bună, dragilor, după 4 ore de somn. Ne-am trezit în mijlocul zilei. Suntem fresh. Deci la seară. Ce să mai? Salut, dragi prieteni! Am venit Și acum avem bericioaică. Cheers! Să înceapă concediul. Cinstea voastră! Bună, dragilor, am mâncat, iar acum ne relaxăm la plajă. Băieții se ceartă pentru că vor să mergem cu barca într-una din zile și nu găsesc nimic care să le convină. Au găsit ceva pentru 6 persoane, dar noi suntem 7 și nu vor să ne lase. Alta au găsit-o pentru 10 persoane și ar trebui să mai vină cineva necunoscut și nu-i convine. Și acum haideți să vă arăt cum stau și se ceartă. Deci, până la urmă, cu ce barcă mergem? Asta e tristețea. Vedeți dezamăgirea din ochii lor că nu găsesc nicio barcă. Bună ziua, vlog! Suntem în ziua 2, am venit la Scala Beach. Aici cu prietenii mei, am mâncat și acum așteptăm să plătim și să mergem să ne bălăcim. Să vă arăt cum este pe aici. De mare parte atmosferă incendiară. Nu recomandăm Scala Beach decât dacă știți cu mâncare de acasă. Păpurețe, ghiozdan, pâine. Nu vă mai luați după el. E foarte regat și trantat. Bună, vlog! Suntem încă aici pe plajă. Ne relaxăm. Ce faci, Sebi? Te distrezi? Ai mâncat, e fericit că a mâncat, ori acum era nervos. Ceilalți sunt la bar, iar Dragoș cu Paula se bălăcesc. Asta e vibe-ul de concediu.
nouă zi. Am venit la plajă, ne-am bălăcit, am mâncat. Acum suntem terminați. Toată lumea doarme. Vedeți filați înghețată? Și drăguț. Acolo mai sunt fei. Băieții merg să-mi caute TV-uri înghețată. Gata, ziua la plajă, dragilor. Cum mergem la cazare, facem un duș și mergem la seara grecească. Băieții vor să-și cumpere șlapi, tot nu au găsit la TV-uri, încearcă să dea de tipul care stă la TV-uri. Dar o să reușim în aceste zile. See you later. Mergem. Bye bye! Bună, dragilor! S-am terminat cu plaja și acum am ieșit în oraș la seara grecească. Avem în spate dansatori, băieții mei care se ceartă. Salut, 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 prietenii mei! Prietenii mei virtuali! Prietenii mei virtuali! Salut! Aseară m-am distrat pe 5. Și seara asta din nou. O să punem câteva secvențe cu Da! Suntem aici la Cumătrie, la Căminul Cultural. Mai frumos la clubbing, vă zic sincer. Ai clubbing-ul pentru Căminul Cultural. Asta e aproape clubbing. Ați nu dă prea multe insight-uri cu vlog. Iar nu pot să dau vlogul ăsta lui mama. Bună vlog, am preluat legătura. Urmează să spargem farfurii. Fiecare O să o sparg din pământ. Ei, uite așa îi dau. Pam, pam, pam. un cuplu de îndrăgostiți. Nu avem cum să-i judecăm. Așa este fiecare început de relație. Am trecut la horă, mai aici cu găinii mei, Dragoș și Paula. Învățați cu bani. Talent, talent. Smile! A rămas intactă a mea. Vrei să o dau? Aici, la sala grecească, mai mult românească, cu un trandafir. Haide, animatorul nostru, te rog, dans! Așa! Vedem pe domnul. Bă, nu-mi capă. Ultimele cuvinte înainte să mori. Da. V-am iubit. Am dat like. O sărit! L-am ratat! Uitați vlog. Un puiuț speriat. Pe acolo și nu știi dacă sar copiii sau nu. Mititelul. Bravo! Bună dimineața, o nouă zi! Astăzi mergem cu cucuța. Încă e dimineața, ora 10. Mai așteptăm puțin să trezim și după revenim. Dragilor, am mers 30 de minute și am mers la primul copac aici. First jump for Paula. Hi Zaha. I'm ready.
Sebastian Carp la Olimpice. Da, o să încerc. Pentru vlog. Hai, Dorinel. Vedea! Ai înțeles? Te are în vizor, deja te-a luat. Ah, Dragoș, ce-a fost asta? Repet, Ana, că nu ai ieșit ce trebuie. Bomba! Bomba! Poezia! Gata, cu tresor și eu. Gata, cu săriturile mergem la next destination. M-am obosit rău de tot. Am făcut niște story-uri. Făcut reels-uri. Vedeți pe story-uri, dați-ne follow. Content de calitate. Haideți cu noi! Am o urgență. Deci vă place pe barcă, băieții mei? E super lux pe barcă, băieții mei. Spuneți-l lui Tudor Alexandru ce-a pierdut. Tudor. Sunt și sireni. Este Și sireni! piște lux. E ceva de neînchipuit. Bună seara, dragilor! S-a terminat ziua de azi. Ne-am bălăcit, am mers cu bărcuța și acum am ieșit la o bericoaică. Suntem aici cu toții. Bună seara, bună seara. Ce dai spără ce zic? La mulți ani, prietenii mei. Virtual. Hai să dau switches. Cheers, cheers! Și aici. A fost un concediu foarte frumos, iar mâine plecăm spre următoarea destinație, Sofia. După asta Muntenegru, Budapesta, poate și prin Franța ajungem puțin și în Elveția vrem destinația finală. După luăm vaporul și mergem la America. Bună ziua, dragilor! O nouă zi, astăzi plecăm din Tasos. Am ajuns din nou pe vac. Sunt aici cu prietenii mei adevărați care nu au plecat înainte. Față de prietenii mei, cei falși care au plecat înainte. Dorin, sper că mă auzi. Tu ești capul răutăților. Și o să vă arătăm și secrete din Sofia. Bye bye! Bună seara, dragilor! Am ajuns în Sofia, am mâncat și acum ne plimbăm prin centru. Este foarte frumos. fain oraș. Mai fain decât Bucureștiul. Nu e aglomerat și totul pus la punct. Străzile sunt faine. Recomandăm Sofia din două puncte de vedere. Unul, că este foarte frumos și al doilea, că sunt foarte frumoase. Sper că ați înțeles ce vor băieții ăștia seara asta. Eu nu mai am nimic. Bulgăroacele sunt cele mai frumoase femei din lumea asta. Nu este adevărat, după români ce-au vrut să zic. Niciodată! Neața, ne-am trezit. Gata, sejurul în Bulgaria. Ora 12, ne pregătim de plecat spre casă. Încă un drum de 9 ore. Suntem fresh. Aseară nici nu s-a băut, nici nu ne-am culcat la 3. Totul este în regulă. Ne luăm la revedere și plecăm acasă. Sper să editez asta în 2 săptămâni și ne vedem data viitoare. Spuneți pa! Pa! Băgăm pompa la...